Mereți, bă, mai încolo, țâră să nu zbârle, măi. Țineți de cama lui de păr. Bă, vezi că ptică, bă, bă! Bă, ptică, bă! Ia ce ptică! Hai, ce șofă! Hai! Asta pui pe YouTube! Hai și dă! Hai și dă interviu acum. Da, Ioșcuță. Unde e calul? Nu mai vin, hai. Lasă-mă, mă. Tu că te filmezi. Dar dau zoom, mă. Hai încoace, mă. Să te ții de comă, mă. Nu da după el, lasă-l încet. Stai că vine. Ce ții de comă de părul lui, mă. Nu da din palme, lasă-l încet. Bagă-te lângă el. Bagă-te lângă el, nu te-ame, nu-ți fă, îi blând de drașile. Îi blând de, nu te teame, du-te lângă el. Bă, du-te mă lângă el, mă. Ni. Prinde-l, mă. Du-te, bă, și ajută. Îi blând, mă. Dar nu mai da în el și să meargă încet. Ia, să meargă încet. Îi blând, mă. Îi blând de nume. Malule, nu lovi. Malule, lasă. Dar nu te lăsa jos. Ia ce tare el. Băi, acolo linia. Încet, măi, și nu-l duce tare. Băi, Dar ce fain. băi, dar i-am zis și atunci, nu te mult. No, gata, mudați-te jos și de tare. Că mă mușcă, mă. Nu-ți mușcă, mă. Bine, mai ia, tău, ca nu Ai știi. ce fain, mă. E calul-i blând, mă. E ferit de cal. Cu peria în fiecare. Ioi, ce fain. Peria cu șersala. Cu perie de rădăcină. Sala, gurii. Peria, Ce hopa. să bagă părul ăla în el.